Hai cum bă, acum am dus acolo, cu dureros tare, după, stai așa, că acum nu dureros, nu se strâmbă, nu se strâmbă. Stai că dă nu așa acum acolo. Alain, te doare, mă? Uite la mine un pic, mă. Ei, mamă! Ce mă, doare rău, mă? Șeful, dă-i mai tare de dăm pula. Da. E bine, mă, așa? E cel mai bine. Dă-i, mă, bagă tot acolo în ea, bagă tot acolo în ea, mă. Ia-ți din capicoloare și el, drăgoțitul secolului. Da, după aia să nu zică că nu m-a drumat, că am fost șef. Mamă, Ce are, mă? dă-i, mă, acolo, dă-i acolo, dă-i. Nu te opri cu aia, că-ți bag pula ce tare doare. Bagă mă în el, bă, n-ai altul mai mare, mă, bagă-mă mai mare acolo. Zi-mă, zi-mă, Bucea, bă, nu mă băga pe mine că cu prostul ăsta. Stai, dracu, că bolți din gură cu altul tău. Nu mai tare, bagă, tot acolo, acolo. Bun, dă-mă, dă-mă într-acolo. Dă-i, mă, acolo, dă-i acolo, lasă-l acolo. Bagă și vârful ăla într-acolo. Lasă-l în până, mă, nu mai tot în bârlic, atâta e pula aici. Taci, mă, că ai dragostea e mare, e puternică dragostea ta. Da. Tu vezi dragoste, hai că mai are